Spune bună dimineața și bine v-am găsit, copilul de aur și formația de aur de Bursuc. Vrem să dedicăm și noi cel mai frumos program pentru nașul mare, pentru Adrian. Bineînțeles pentru nașa mare, pentru doamna Cati. Ultimul rând pentru cumetrilor și pentru ce s-a botezat în această seară minunată, pentru tati și pentru copiii lui. În ultimul rând pentru domnul Aurel, pentru domnul Emil, pentru părinților scumpi și bineînțeles pentru toți cei care își iubesc mamele. Vreau să cânt și o cea mai frumoasă melodie făcută de mine personal. Pentru mama lui nașul mare, melodia mama mea, icoana vieții mele. Multe pe lume-i tras ca să ne faci avere. În ultimul rând și pentru domnul Gabi Stănescu, pentru domnul Polină, pentru domnul Paul, pentru domnul Hitleristu. Bineînțeles pentru frații mei de la Ploiești, cu mult respect. Să aibă noroc și fericire pentru Bahoi, cel mai dulce și cel mai fin. Pentru Narcis, pentru toată masa lor. Și bineînțeles pentru toți invitații, fără nicio diferență. Și o melodie asta frumoasă din suflet pentru toți cei care își iubesc mamele. Hai băieți! Ia să auziți ce spune. Ce mai fac să voce? Mama mea, icoana vieții mele, multe pe lume-i tăras ca să ne faci averi. Numai Dumnezeu te știe cât bine vrei să ne fie. Mama mea, icoana vieții mele, multe pe lume-i tăras ca să ne faci averi. Numai Dumnezeu te știe. Atențiune din partea lui Vivi, special pentru Narcis, pentru Piarole și pentru Bahoi. Îl respectă la fel ca pe tatălui, foarte special. Mulțumim frumos din suflet. Și bineînțeles din partea lui domnul Marcel pentru cumetrii lui scumpi, pentru Adrian și pentru doamna Cati. Am cea mai bună mamă din lume, se închină, se roagă pentru mine. Cum s-o răsplătesc pe mama mea, tot o viață de-aș avea, tot n-aș putea. Am cea mai bună mamă din lume, măicuța mea, se închină, se roagă pentru mine. Din partea lui Narcis, special pentru Vivi și pentru toți prietenii lui, să aibă noroc și fericire. Și bineînțeles pentru tecuțul lui scump, din partea lui Narcis. Mulțumim mult! Am cea mai bună mamă din lume, se închină, se roagă pentru mine. Cum s-o răsplătesc pe mama mea, tot o viață de-aș avea, tot n-aș putea. Am cea mai bună mamă din lume, măicuța mea, se închină, se roagă pentru mine. Cum s-o răsplătesc pe mama mea, tot o viață de-aș avea, tot n-aș putea.
auzit cea mai frumoasă strofă. Of, ce bunătate te dă, mama, multe natură, multe rabdă, pentru fericirea la copii, cu viața ei ar plăti. Of, ce bunătate te dă, mama, multe natură, multe rabdă, pentru fericirea la copii, cu viața ei ar plăti. Am cea mai bună mamă din lume, se închină, se roagă pentru mine. Cum s-o răsplătesc pe mama mea, tot o viață de să-avea, tot n-aș putea. Am cea mai bună mamă din lume, măicuța mea, se închină, se roagă pentru mine. Cum s-o răsplătesc pe mama mea, tot o viață de să-avea, tot n-aș putea. Atențiune din partea lui Matache pentru măicuța lui. 2 milioane pentru mama lui Cașcaval din partea lui Matache. Special pentru mama lui Dadi. Ce mai fac să vocea? Pentru mama lui Alex 3 milioane. Special pentru mama lui Mahoi. Foarte special din partea lui Matache. Și bineînțeles pentru toți cei care își iubesc mamele, melodia asta foarte special. Atențiune! Din partea lui Vivi, special pentru cea mai scumpă mamă a lui Bahoi, a lui Narcis și a lui Piarole. Din partea lui Vivi 1 milion. Pentru mama lui și bineînțeles pentru mama lui Narcis, a lui Piarole și a lui Bahoi. Și iubește ca pe frații lui. Foarte special. Mulțumim mult. Să repetăm și noi încă o dată prima strofă pentru toți cei care își iubesc mamele cu adevărat. Atențiune! De la Dana lui Claudia de la Ploiești. Special pentru măicuța lui și bineînțeles pentru toți cei care își iubesc mamele. Și pentru mama mea, trăiască familia să ai noroc și fericire. Și bineînțeles pentru toți cei care își iubesc mamele, 2 milioane, mulțumim mult din suflet. Să repetăm și noi o dată prima strofă pentru toți cei care își iubesc mamele cu adevărat. Și bineînțeles pentru mama lui Dadi și pentru mama lui Nașu Mare, mulțumim mult din suflet. Ia vă rugăm mult. Încă o dată prima strofă la cererea. Mama mea, icoana vieții mele, multe pe lume-i tăras, ca să ne faci averi, numai Dumnezeu te știe, cât bine vrei să ne fie. Mama mea, icoana vieții mele, multe pe lume-i tăras, ca să ne faci averi. Atențiune! În continuare din partea lui Dan, special pentru măicuța lui cea mai scumpă, pentru Claudia. Tot pentru Claudia, pentru cea mai scumpă mama din lume. Și bineînțeles pentru tăicuțul lui, pentru Mihai, foarte special. Și bineînțeles pentru toți cei care își iubesc mamele, să repetăm încă o dată prima strofă, cea mai adevărată. Trească familia să ai noroc. Mama mea, icoana vieții mele, multe pe lume-i tăras, ca să ne faci averi,
numai Dumnezeu te știe cât bine vrei să ne fie. Mama mea, icoana vieții mele, multe pe lume-i tras ca să ne faci averi, numai Dumnezeu. 200 de euro din partea lui domnul Aurel pentru toți și care își iubesc mamele, pentru toată lumea prezentă. Nu ultimul rând pentru nașul mare, pentru ce s-a botezat și pentru toți invitații, mulțumim frumos din suflet. Ia-o-ți! Of, ce bunătate de mamă, multe dură, multe rabdă, pentru fericirea la copii, cu viața ei ar plăti. Am cea mai bună mamă din lume, se închină, se roagă pentru mine. Cum s-o răsplătesc pe mama mea, două vieți de așa avea, tot n-aș putea. Am cea mai bună mamă din lume, măicuța mea, se închină, se roagă pentru mine. Cum s-o răsplătesc pe mama mea, două vieți de așa avea, tot n-aș putea. Mulțumim frumos din suflet și invit aici alături de mine și pe fratele meu Adi Radi și pe Bogdan Artistul.